Sunt un om viu, de Nichita Stănescu. Sunt un om viu, nimic din ce e omenesc nu mi-e străin. Abia am timp să mă mir că exist, dar mă bucur totdeauna că sunt. Nu mă realizez de plin niciodată, pentru că am o părere din ce în ce mai bună despre viață. Mă cutremură diferența dintre mine și firul ierbii, dintre mine și lei, dintre mine și insulele de lumină ale stelelor, dintre mine și numere, bună oară, între mine și doi, între mine și trei. Am și un defect, un păcat. Iau în serios iarba, iau în serios leii, mișcările aproape perfecte ale cerului. Și o rană întâmplătoare la mână mă face să văd prin ea, ca printr-un ochean, durerile lumii, războaiele. Dintr-o astfel de întâmplare mi s-a tras marea înțelegere pe care o am pentru Ulise și bărbatului cu chipuri suz, Dante Alighieri. Cu greu mi-aș putea imagina un pământ pustiu rotindu-se în jurul soarelui, poate și fiindcă există pe lume astfel de versuri. Îmi place să râd, deși râd rar, având mereu câte o treabă, ori călătorind cu o plută la nesfârșit pe oceanul oval al fanteziei. E un spectacol de neuitat acela de a ști, de a descoperi harta universului în expansiune, în timp ce îți privești o fotografie din copilărie. E un trup al tău vechi, pe care l-ai rătăcit și nici măcar un anunț dat cu litere groase nu-ți oferă vreo șansă să-l mai regăsești. Îmi desfac papirusul vieții, plin de hieroglife și ceea ce pot comunica acum, aici, după o descifrare anevoioasă, dar nu lipsită de satisfacții, e un poem închinat păcii, ce are pe scurt următorul cuprins. Nu vreau, când îmi ridic tâmpla din perne, să se lungească în urma mea pe paturi moartea. Și în fie ce cuvânt țâșnind spre mine, pești putrezi să-mi arunce ca într-un râu oprit. Nici după fiecare pas în golul dinapoi a mea rămas, nu vreau să urce moartea în sus asemeni unei coloane de mercur, bolți de infern proptind deasupra. Dar curcubeul negru al ei de alge, de-ar bate în tinerețea mea, s-ar sparge. E o fertilitate nemaipomenită în pământ și în pietre și în schelării, magnetic timpul, clipită cu clipită, gândurile mi le înalță ca pe niște trupuri vii. E o fertilitate nemaipomenită în pământ și în pietre și în schelării, umbra de mi-aș ține doar o clipă pironită, s-ar și umple de ferigi, de bălării. Doar chipul tău prelung, iubito, lasă-l așa cum este, răzimat, între două bătăi ale inimii mele, ca între tigru și Eufrat.